Și discutăm acum cu domnul Andrei Schwarz, analist de politică externă. Bună dimineața, domnule Schwarz! Bună dimineața, domnule Gabor. Mulțumesc pentru invitație. Cum vedeți aceste atacuri? Sunt ele de bun augur, să spunem așa, în aceste momente? Un război și acțiuni militare nu sunt de bun augur niciodată, dar în situația în care se află Israelul, este singurul răspuns care poate să ducă la limitarea activității regimului criminal de la Teheran, care și-a concentrat eforturile timp de decenii pentru a distruge micul stat Israel. Ce am văzut noi pe 7 octombrie 2023 și în anul care a urmat de atunci sunt un punct culminant al acestor eforturi și de asemenea lansările de rachete balistice și rachete de croazieră din aprilie și cele de pe 1 octombrie din Iran către Israel au vizat tot acest scop, distrugerea statului Israel și au dus la, practic, întreaga populație a fost obligată să se ascundă în buncăre în Israel. Ce a întreprins armata israeliană în această noapte a vizat strict niște capacități militare ofensive ale Iranului împotriva Israelului și nu numai, asupra întregului Orient Mijlociu, și a făcut doar să trimite un semnal regimului de la Teheran. Acesta este doar, să zic, a fost restricționat la un minim acest răspuns în urma consultărilor cu administrația Biden, dar capacitățile Israelului de a distruge regimul de la Teheran sunt mult mai ample. Israelul nu a lovit, după cum ați menționat și mai devreme, nu a lovit nici programul militar nuclear al Iranului, nu a lovit nici capacitățile de rafinare a petrolului, care asigură regimului supraviețuirea din punct de vedere financiar, și nu a lovit nici conducerea de la Teheran în frunte cu Ayatollahul Khamenei. Toate aceste ținte sunt ținte legitime, militare, care ar putea să fie partea unui nou set de lovituri israeliene împotriva regimului de la Teheran, dacă aceștia vor lansa noi atacuri asupra Israelului. Totuși, la ce fel de răspuns din partea Iranului ne mai putem aștepta în continuare? Iranul, din nou, și-a dezvoltat un întreg arsenal cu câteva ținte foarte clare. Prima dintre ele este distrugerea statului Israel, la fel precum a dezvoltat acea rețea de miliții teroriste, Hamasul, Hezbollahul, Houthi, milițiile șiite din Irak. Toate acestea au fost lovite în ultimul an și multe dintre ele au fost lovite în această noapte, dar răspunsul Iranului poate, din nou, de fapt nu este un răspuns al Iranului. Acțiunile ofensive ale Iranului pot să continue în orice moment cu lansarea de alte rachete asupra statului Israel sau cu lansarea de rachete din Irak, din Yemen și din Liban în principal. Ei încearcă să destabilizeze întreaga regiune. Regatul Hașemit al Iordaniei este una dintre țintele predilecte ale Iranului și ale celor asociați Iranului, la fel Arabia Saudită și alte țări din Golf, și toate aceste țări din regiune sunt conștiente de acest risc, se apără în fața Iranului într-un mod mai puțin vizibil nouă și sprijină Israelul în aceste acțiuni de retaliere împotriva amenințării Iranului. Apropo de sprijin, și Joe Biden alături de vicepreședinta sa, candidata democrată Kamala Harris, sunt ținuți la curent cu această situație
și susțin că atacurile sunt manevre de autoapărare. Se subliniază acest fapt, tocmai ca opinia publică, în primul rând, și Iranul să știe că totul este ca un răspuns la atacurile anterioare ale Iranului. Populația civilă din Iran, mai mult decât atâta, populația civilă din Iran știe foarte bine acest lucru. În primul rând ei știu asta. Regimul de la Teheran știe foarte bine că răspunsul este unul venit ca parte a apărării Israelului. Populația Iranului, în general, o bună parte din populație, nu s-a simțit amenințată de un răspuns al Israelului și, după cum am văzut în această noapte, pe bună dreptate, pentru că populația civilă nu a fost în niciun fel vizată și există o speranță că, totuși, în viitor, poporul iranian își va recăpăta libertatea și, odată cu el, întregul Orient Mijlociu va răsufla ușurat. Cert este că tensiunile regionale au atins un nivel record acolo de când a început războiul. Spunea și dumneavoastră că ar putea exista un mic semnal pentru poporul iranian, care se află, să spunem, într-o situație dificilă și care a mai avut, poate, în trecut, adică cu siguranță a avut anumite izbucniri, însă acestea au fost, să spunem, înnăbușite. Așa este, așa este. Au fost înăbușite în sânge de fiecare dată. Orice încercare a unei părți a populației de a trăi într-o normalitate. Femeile sunt oprimate, oamenii în general care își doresc să trăiască într-o țară liberă în care să-și poată dezvolta și să-și exprime aspirațiile, sunt decimați. Minoritățile de orice fel sunt distruse, oprimate. Deci populația Iranului, în general, într-o mare majoritate, și-ar dori o altă viață, una fără acest regim și s-ar putea ca la un moment dat să reîncerce să se elibereze. Dacă vorbim de sprijinul populației de această dată în Israel, cum este văzut Benjamin Netanyahu, care știm că a mai avut, să spunem așa, probleme de imagine în trecut, mai ales în criza ostaticilor. Acum vedem că e o fervoare așa cumva a dânsului, sunt acțiuni după acțiuni. Iată, și urmărite în aceste momente din centrul de comandă, adică este foarte implicat Benjamin Netanyahu. Deci, repet, care ar fi sprijinul populației acum pentru ceea ce se întâmplă în Israel și, iată, și dincolo de granițele sale? Populația Israelului nu este neapărat, cum să zic, efervescentă în jurul figurii premierului Netanyahu, ci mai degrabă în jurul oricărei conduceri a statului în acest moment care ar răspunde într-un mod cât mai clar în a apăra populația și există de altfel păreri că Israelul ar fi trebuit să atace mult mai repede, mult mai dur. Sunt convins că și în urma acțiunii din această noapte vor fi mulți care vor spune că premierul Netanyahu a acceptat ca anumite presiuni din partea administrației Biden să fie luate în considerare și că ar fi trebuit să atace mult mai dur. Din nou, populația Israelului a suferit foarte mult ca urmare a acestui război de un an și ceva dus de Iran prin intermediul organizațiilor teroriste pe care le finanțează, le înarmează, le conduce din punct de vedere strategic și își dorește doar liniște și pace și, din păcate, liniștea și pacea nu pot fi obținute, la fel precum vedem în cazul Ucrainei, nu pot fi obținute doar spunând, ieșind cu un steag alb și spunând vrem liniște și pace. Nu? Aceea înseamnă achiesarea în fața și acceptarea înfrângerii și a supunerii în fața unui inamic care dorește să distrugă libertatea și unui popor. Nu, trebuie să rezistăm în fața acestor încercări de a distruge lumea liberă,
fie că vorbim de granița aceasta a Europei de Est, fie că vorbim de Orientul Mijlociu, fie că vorbim de Taiwan, fie că vorbim de Coreea de Sud și alte locuri. Din păcate este un front unit al țărilor care vor să distrugă ordinea mondială și pacea mondială și există prea puțină coeziune din partea lumii libere, pentru că nu ne dăm de multe ori seama că este același front al libertății.